Vă salut, oameni frumoși! Revin cu joggerul meu, altă mașină nu am acum. Vreau să fac o recapitulare, o impresie pe termen lung după o perioadă în care am condus mașina asta. 10.000 de kilometri am deja, sau aproximativ. Și pentru cei care încă nu ați avut contact cu o Dacia Jogger, o să facem și un tur al mașinii și o să vă arăt mai multe chestii, da? Legat de cât de practică este mașina, cât de versatilă este mașina, despre exterior, despre interior și în cele din urmă o să ne și mișcăm puțin cu ea ca să vă spun mai mult dintre experiența mea strânsă în kilometri de a parcurs cu mașina. Și sunt și câteva chestii micuțe care le-am luat la început ca minusuri, între timp mare parte le-am rezolvat și vor mai fi și câteva chestii care le putem trece la minusuri și o să rămână așa, pentru că sunt câteva puncte relativ importante. Bun, deci știm, majoritatea dintre noi cunoaștem deja Joggerul destul de bine. A apărut în 2022 cu două versiuni de motorizare, cea cu GPL, benzină și GPL, și după aia doua benzină, motorul în 3 cilindri, 210 TCE, destul de submotorizată versiunea aia. Am condus-o în teste, am avut înainte să o iau pe asta. Iar în 2023 apare exact varianta care o am eu aici, hibridul de 140 de cai cu un motor termic cu 4 cilindri și un motor electric care împreună dezvoltă 140 de cai. Nu o să intru în detalii de motorizare acum, am spus doar așa în mare. Bun. Acum despre design, deja cred că este super cunoscut designul cu grila asta foarte frumoasă, cu alb scris și cu albul ăsta în formă de Y integrat în farurile LED, ia? Dar doar aici avem faruri LED, restul rămân inclusiv la fază lungă și semnalizare și farurile de ceață rămân faruri halogen. Eu am aici varianta Extreme care a venit cu culoarea asta așa bronz pe capacele de la oglindă, se mai regăsește și în față. Sunt câteva elemente așa micuțe de design care dau foarte bine, da? La fel și pe jantele de aliaj, care doar ce le-am montat, că dacă tot trecut iarna, am reușit să le pun. După aia avea și pe stickeri, are bineînțeles cu nou logo, același ton bronz. Mai apare micuț scris aici sus pe portbagajul ăsta de acoperiș, da? Care, dacă toți suntem la el, pentru cei care nu știți, putem demonta astea și să le punem din poziție logice, din alea să le punem transversal, avem ok imbus și aici sunt căpăcelele, aici ruburile, doar le desfacem și le punem invers. Foarte practic asta, da? Da. Tot mai are parte legată de design exterior. Avem aceeași culoare bronz pe spate, aici frumos scris Dacia, da, în nou format și ca și amănunte. Foarte important, Dacia a integrat aici faruri cu alb scris, da? Logo ei, Dacia, foarte frumos. Niște aspecte mărunte, dar care dau bine, da? Acum, da, asta am mai de menționat, antena asta, care și ea dă bine, pe versiunea asta e foarte bine. În rest, o să trecem direct la interior, să vă arăt cât de practică este mașina. Eu am varianta cu 7 locuri și o să vedeți că varianta cu 7 locuri nu avem atât de mult loc în portbagaj atunci când folosim toate locurile, da? Ce am fi de menționat, bineînțeles, camera de mers înapoi, care este aici.
Acum, în atâția kilometri parcurși, pot să vă spun că nu a fost niciodată atât de murdar încât să nu mai fie vizibil. Nu a fost niciodată atât de tare ploaia încât să nu mai vezi. E ok, e destul de bine poziționat acolo, da? Încă un aspect, unde mai avem totuși becuri LED, da? La mașina asta, sunt astea aici de la iluminarea numărului mașinii. Aici iar au pus niște becuri LED, da? Și da, cum am spus, Jogger apare în 2022, în 2023 apare versiunea asta hibridă, dar singurul aspect care ne spune din exterior, de la o primă vedere a mașinii, că este hibrid, este exact lucrul acesta. Un sticker și nimic mai mult. În rest nu îmi dai seama de afară că dacă este hibridă sau nu, în afară de faptul că atunci când mergi în modul electric, nu auzi motor, sunt nicio logică, îți dai seama că e totuși hibridă. Bun, deschidem portbagajul. Așa arată cu toate cele 7 locuri montate. Da? Nimic. Cred 160 de litri sau ceva de genul avem portbagajul, o nimica toată. Dar când mergi la cumpărături scurte așa, e totuși cât de cât practic. Acum o să vă arăt și cum se rebatează scaunele astea, eventual și cum se scot afară. Avem aici, ca să rabatăm odată spătarul, avem o pârghie, apăsăm pe ea și îl împingem. Pac, și a căzut. Asta lantul la fel, aceeași pârghie, așa. Deja, fără să le mai rabatezi sau să le scoți afară, ai un portbagaj ok. Ca să le ridicăm sus, avem aici o kingă, tragem de ea, s-a deblocat sistemul și se ridică. Așa. Și deja portbagajul e destul de generos. Acum, ceea ce eu consider că este un avantaj, că poți să folosești 6 locuri și să-ți rămână și portbagaj. Adică exact așa cum este acum. Ia? Da? Dacă eu vin și ridic, da? Am 6 locuri și am și un portbagaj. Deci e foarte, foarte versatilă mașina asta. Bun, dar dăm asta iar jos. Tragem de kingă și le ridicăm. Și asta este portbagajul. Scaunele se pot scoate foarte ușor afară. Dacă apăsăm pârghile astea de deblocare, pur și simplu iasă de acolo și le scoate foarte ușor afară. Așa, amândouă. Și atunci când amândouă sunt afară, deja e un portbagaj mai mult decât generos. Și o să scot și pe celălalt și atunci mergem și mai departe. Hai să-l pun aici jos, că e destul de curat. Îl scot și pe al doilea. Pârghile le dăm în jos și foarte ușor iasă afară. Sunt relativ ușoare. Asta e portbagajul. Și acum, ca să mărim portbagajul, dacă intrăm aici, da, deci tot legat de portbagaj și după aia vorbim mai departe. Ca să rabatez aici scaunele, din mijloc avem o pârghie, tragem de ea, da, așa, și atunci ridicăm scaunul, uite așa, și o să merg și partea cealaltă, să rabatez și partea cealaltă de banchetă. Același sistem, pârghia și se ridică. Voila! Uitați cât e portbagajul, da? Nici nu știu, 800 și ceva de litri, o să mă uit pe carte și o să scriu în toate variantele ce capacitate aveam la portbagaj, câți litri. Cred că 160, 600 și 800 și ceva.
Da, acum o să le lăs înapoi jos. Pun și celelalte scaunele înăuntru și atunci o să ne uităm la cât de practicabilă este și cât de primitoare este mașina ca și confort, inclusiv pe locurile de spate. Așa. Da, aici avem pentru centură o nișă în plastic ca să nu aghețe, să nu prinzi aici atunci când dai scaunul înapoi. Destul de practic. Da, deci am văzut portbagajul, cum arată pentru cei interesați. Acum o să trecem la scaune în sine, să vedem cum stăm pe ele. Da? Acum eu sunt mic de statură, clar că am loc suficient în spate. Da, și un om mai mare are loc acolo. Hai să intrăm înăuntru. Da? Deci încă o dată, accesul se face clar că pe aici, da? În special mai mult pe aici, ca să nu ridici toată bancheta. Ridicăm partea asta mică, avem pârghia asta aici, ridicăm scaunul și urcăm înăuntru. Da? Eventual pot să filmez ca să se vadă cât spațiu avem acolo. Deci pur și simplu și te-ai pus. Și uite, asta e locul spate. Deci aici eu am suficient loc la genunchi. Da? 2-3 degete. Da, suficient loc. Având în vedere faptul că sunt scaune normale, nu sunt scaune mici. Am aici un scaun pentru copii pus peste. Deci nu mă deranjează, da? Nu mă deranjează deloc. Tetiere reglabile pe toate rândurile, centuri și aici în spate, bineînțeles. Da, e ok. Stai cu genunchii probabil puțin mai sus, da? Dar credeți-mă că nu e rău. Chiar și pe o distanță mai lungă ai putea să stai liniștit aici. Și așa, ambiental, e ok, da? Acum, eu m-am plâns în alte videouri de spațiu de depozitare, dar hai să fim serioși, mai mult decât ok. Avem aici un cup holder, da? Pentru fiecare. Aici pe partea asta am și o nișă în care să-mi pun telefoanele, să mai știu eu ce vreau să pun acolo. Ca și versatilitate, aici de exemplu am avut doar o priză de 12 V, eu am luat un adaptor unde am USB-A, USB-C și așa mai departe. Am rezolvat problema, da? Ce este important, nu știu dacă vezi aici, centurile sunt fixate aici într-un cârlic. Atunci când nu le folosești, să nu le agheți și să nu stea aiurea împrășteată, da? Avem geamurile de spate, se pot deschide. Sistemul ăsta este un sistem vechi, care l-am avut pe un Peugeot 205, de exemplu, ca să vă faceți idee cât de vechi este sistemul, dar este practic. Poți să-l deschizi ca să primești aer înăuntru. Așa. Aici, sus, este o centură. Da? Centură care este pentru locul din mijloc. Da? Și aici, pe bancheta asta din mijloc, avem un mâner. Un mâner, am văzut la foarte mulți că nu știau ce scop are, pentru ce, cu ce să mănâncă asta. Unii se plângeau că, păi tu asta din spate, de ce ai mâner să te ții și eu din coace nu mai am. Nu, fraților. Asta este un ghidaj pentru centură. Atât și nimic mai mult, vedeți? Și acum o să mergem dincolo ca să vă arăt exact. Bun. Hai să ne punem și pe rândul din mijloc. Da, deci e ok. Rândul din mijloc. Aici se schimbă complet ecuația, în ideea în care ai loc aici să dansezi. Uitați-vă cât loc am aici. Da?
Am văzut un tip de 1,92 m înălțime care se plângea că atunci când e scaunul reglat pentru el, stă cam fix aici în spate. Hai să fim serioși. Acum, nu toți suntem nici așa mici de statură ca și mie, dar nici 1,90 sau 2 metri. Da? Ce șanse ai ca să stea și în față unul de 2 metri și în spate unul de 2 metri? Dacă da, atunci ți-ai altă mașină. Mai mult decât suficient. Și aici, și în mijloc, și aici în mijloc, da? Ia uitați-vă. Plus că neavând tunelul ăsta pentru cutia de viteză aici jos, este aproape drept, aproape flah și atunci nu ai probleme să stai cu picioarele ori aici, ori aici, da? Și așa, centura, după ce am trecut-o prin mânerul ăla, am aici două chestii. Una bine băgată aici. Trebuie să nimeresc să văd care. Așa, asta cred. Așa, și cealaltă înlocuit. Dezavantajul va fi acesta, că centura stă agățată acolo sus. Și s-ar putea să fie deranjant pentru cel care stă pe locul din stânga, acolo în spate. Dar asta e compromisul. Și aici, locuri de depozitare, avem în ușă un spațiu mare și cam atât. Ce au adăugat ei aici e asta, da? E bună, în ideea în care îți pui telefonul sau o tabletă sau mănânci sau nu știu ce. Și atenție, este o măsuță, așa, dacă tragi de ea, ai un loc pentru pahar acolo. Acum, cât de practică este chestia asta, eu n-am testat-o. Da? E aici, e bine că e. Ce nu e, și într-o oarecare măsură am reușit să rezolv chestia asta, ce nu e, nu avem mai departe spații de depozitare cum ar fi o plasă aici pe spătarul scaunului, pentru că n-au mai fost loc din cauza acestor măsuțe. Eu acolo mi-am pus, de exemplu, extra, mi-am cumpărat o plasă prinsă cu Sky, care stă foarte bine, am pus-o așa puțin mai dedesubt, special pentru vesa de salvare, asta am vrut eu ca să nu mai țin acolo un buzunarul de la ușă. Un alt aspect, și aici în spate este doar o priză de 12 V și aici pot să-ți cumperi un adapter exact cum am făcut eu aici. Am cu 4 ieșiri, am rezolvat problema, nu prea l-am folosit. Aici avem sus plafoniera, avem lumină, dar în spate nu este și avem și mânere pentru pasageri aici, stânga-dreapta și cu un cârlig unde îți agheți umerașul cu sacoul, cu costumul, cu cămașa. Da? Astea sunt faine, că nu sunt chiar ieftine, sunt relativ bune, au un arculeț aici, se duc singur în sus. Geamuri electrice și aici, cu control individual și cam atât. Da? 3 locuri foarte bine distincte, foarte bine făcute, care e mai mult decât ce trebuie. Super! Da? Hai să ne punem și în față, să vedem și acolo cât loc avem și ce mai este de făcut pe față. O să urcăm aici la pasager. Și aici la fel, foarte confortabil, foarte confortabil. Reglarea scaunului, da, se face la asta, la pasagerului, doar spătarul. Și avem aici o pârghie acolo de care îți reglezi spătarul, mai în spate, mai în față, cum vrei tu. Sau, bineînțeles, pârghia banală de desubt, ca să tragi scaunul mai în față sau să-l dai mai în spate. Atât avem ca și reglaj la scaunul pasagerului. Pe înălțime, din păcate, nu este. Da? Parasolar, mânerul de care se ține pasagerul, parasolar cu oglindă, bineînțeles, și cam atât. Airbag
Da, avem și la pasageri, bineînțeles, și dacă tot atât la siguranță, avem airbag și volan și avem și airbag lateral, aici și aici, da, acolo. Da, e un lucru bun și asta. Ce mai este aici? Avem un cârlig unde să-ți agheți, doamnă, domnișoară, o poșetă mai micuță dacă vrei. E destul de tare ca să nu o ții în brațe, știi? Și acum o să trecem dincolo la șofer, că avem o vizibilitate mai bună ca să vedem tot bordul. Haideți să mergem dincolo. Frumoasă culoarea, nu? Îmi place verdele astea. Chiar îmi place. Da, un lucru l-am început cu vederea, început cu exteriorul. Dacă te uiți pe preșuri, da, avem un relief așa, ceva topografic, dungile alea, da, care le avem și aici pe stickerele astea. Da, asta era, am văzut că era foarte, foarte des menționată chestia asta în mai multe review-uri. Bun, la șofer avem reglare în față, în spate, da, pârghia asta de aici. Avem reglare pe înălțime de la pârghia asta mare, în sus sau în jos, cum vrei tu. Deci reglare pe înălțime. Avem reglarea spătarului, de aceeași pârghie ca și în partea cealaltă aici, da? Și avem reglarea volanului. Avem reglare pe înălțime, da? Și pe adâncime. Da? Deci nu cred că e cineva care să nu-și găsească locul în mașina asta. E imposibil să nu-ți găsești locul. Acum e reglare manuală, fiecare reglează pentru el. Nu avem reglare electronică și cu memorie pe deasupra. Nu este așa ceva. Bun, spații de depozitare și aici la fel. Doar buzunarele din uși. Și mai avem aici două cup holdere, două locuri pentru pahare. Mai avem aici un spațiu unde va veni telefonul tot timpul băgat atunci când îl conectăm prin cablu, din păcate, la Apple CarPlay și Android Auto. Eu aici îmi țin mai mult cabluri pentru că e destul de mică cotiera. Bun. Dar e practică. Mă plângeam la început că nu mi-e bună, nu se potrivește la stilul de condus. M-am adaptat, acum chiar îmi țin cotul pe ea, e bună. Așa. Înainte de a vorbi puțin mai mult despre bordul ăsta digital și despre multimedia și așa mai departe, o să vedem un pic materialele. Da. Dacia a făcut un salt, odată cu Joggerul, a făcut un salt destul de bunicel legat de calitatea materialelor, dar nu înseamnă că au înlocuit plasticul ăla tare, de care se plânge toată lumea și au băgat nu știu ce altfel. Nu. A rămas plasticul ăla, dar a mai apărut în anumite locuri și ceva materiale mai bune calitativ, cum ar fi aici. Da? Avem aici o dungă pe tot bordul ăsta, aici în mijloc, pe consola centrală, o porțiune cu un material textil. Mie, sincer să fiu, îmi place extrem de mult, mai mult decât pe varianta de lansare a Joggerului, care era ca modelul la boabă de orez alb cu negru. Asta îmi place mult mai mult. Nu știu ce fel de material e, dar e super cool. Și același material îl avem și aici pe uși. Da? E foarte bun pentru că mie îmi vine cotul tot timpul aici, e moale, e super cool. Da? Legat de design mai departe, avem aceleași accente de bronz aici, da? Pe uși și pe gurile de aerisire. Avem și bronz, da? Pe toate. Și, important, avem accentele de alb, care le găsim afară pe siglă. Și unde mai sunt ele, le avem și aici, tot pe gurile de aerisire. Și pe volan scris frumos Dacia cu alb.
Foarte frumos. Deci, atenție la detalii. Acum, același material care îl avem aici, îl avem și pe scaune, da? Pe partea din mijloc, aici și aici, da? Că mai avem și pe lateralele scaunelor un alt fel de material, ceva mai moale. Asta și că ar fi un material care nu se pătează, nu se murdărește, sau și atunci când se murdărește se curăță foarte ușor. După cum vedeți, după 10.000 de kilometri, 9.500 mai exact, la mine e curat. Da? Tot legat de design, avem aici accentul ăsta de bronz, care l-au pus inclusiv pe cusături la scaune și aici așa ceva incorporat. Da, deci atenție la detalii. Vedem că au făcut un de înainte. Acum avem iluminarea aici sus. Da, avem butonul de SOS care ține de siguranță, da, împreună cu airbag-urile. Și aici avem o cameră sau nu știu ce, microfon sau ce fel, dar cred că microfonul aici de la când ai telefonul conectat pe multimedia, da? Bun, hai să vedem. Așa. Deci avem bordul digital. Da? Asta a fost cea mai mare noutate sau cel mai mare upgrade la Dacia Jogger și la Dacia în general. Primul bord digital a apărut odată cu versiunea asta hibridă de la Jogger, da? Scos în 2023. Arată foarte bine, da? Avem central, de 10 țoli, cred că avem mai multe informații legate de viteză, da? De încărcare, moduri de condus, kilometri. Aici sus avem o baterie, o lampă de motor și roțile care ne arată modul de rulare atunci când motorul funcționează, când mergem doar în mod electric și când motorul încarcă și bateria și dă putere la roți sau când primim putere de la roți către baterie sau invers. Da? Aici dreapta avem deci este rezervorul de benzină, da? Și cu câțiva martori luminoși acolo. Iar stânga avem nivelul de încărcare al bateriei. Da? Și aici avem modul de condus. Parcare, mersul înapoi, neutral, da? Neutru. Și avem la rulare înainte avem două moduri, D, adică drive, și B pe brake, care însemne le găsim și aici lângă schimbător. Schimbătorul, care este o manetă, are un buton aici în față, da? Pe care apeși și schimbi poziția lui, da? Dar asta o să vorbim mai mult în timp ce ne mișcăm cu mașina. În rest, aici consola asta multimedia centrală este aceeași care o găsim și pe Clio și pe celelalte mașini, cum ar fi Captur, da? Care împart aceeași platformă cu mașina asta. O platformă mică, ceva cu M, nu știu cum, da? Inclusiv motorizarea asta a fost testată pe variantele de la Renault. Da? E ok. Da, nu e mare lucru, e foarte banal, da? Avem radio, media, telefon, mașină, setări și integrarea smartphone-ului, telefonului, da? După aia avem volumul sau avem aici să mergem la setări și avem opțiunea de a seta frânarea activă sau nu. Avem, da, ce am omis să spun, în oglinză avem și senzorul de unghi mort, da? Putem să-l anulăm sau putem să lăsăm. Putem să anulăm frânarea activă, adică frânarea de urgență, care, da, într-o oarecare măsură am testat-o și funcționează. Avem mai multe setări aici, cum ar fi reglarea
închiderea automată a ușilor, care eu, de exemplu, acum o să dezactivez. Avem de exemplu și ca opțiune să ai un zgomot mai puțin de la rularea motorului, sau de exemplu avem un ton de bun venit atunci când deschizi ușa, face un sunet, poți să-l anulezi dacă vrei. Setări banale, da? Și mai avem senzorii de parcare, da? Deci putem, inclusiv camera de mers înapoi, poți să o anulezi dacă vrei, sau poți să o lași aprinsă, normal că o lași aprinsă, sau senzorii de parcare ce pe față, pe spate, poți să le schimbi tonul sau cât de tare să se audă, da? Setări mai mult decât normale, da? Și bineînțeles că avem asta, da? Conectarea pe cablu. Atunci când au scos varianta asta, era chiar atunci criza chipurilor, mă rog, criza lor, și a trebuit să pună varianta asta de conectare prin cablu ca să poată să producă mașinile. Dar funcționează. Funcționează, la început m-a deranjat, dar acum nu mă mai deranjează. Da, m-am conectat, am Apple CarPlay aici sau Android Auto, depinde ce aveți fiecare. Merge foarte bine. Așa, avem comenzile pe volan de care ne-am vorbit, da? De exemplu, avem aici comandă vocală, adică doar apăs butonul ăsta, îi dau drumul și atunci spun, da, sună pe nu știu care, sau poți să-l folosești inclusiv la Spotify, de exemplu, apeși și spui tu că vreau să-mi cânt, să-mi ruleze melodia cu tare în Spotify, da? Sau avem aici volumul, da? Nu volumul, la volum avem aici o insulă în spate la volan, da? Le dăm mai încet, mai tare, mai încet, sau îl punem pe modul mult, da? Sau avem aici chiar în spate, trebuie să filmăm din alt unghi, o rotiță pe care schimb pur și simplu melodiile. Aici avem o navigare în meniu. De exemplu, dacă ne uităm aici unde avem bateria, motorul și roțile, da, apăs o săgeată și se schimbă. Deci avem, aici ne arată deja consumul, despre care o să vorbim mai încolo, modul eco, presiune din roți, care văd că acum nu mi-o arată pentru că doar ce am schimbat roțile și o să apară mai târziu, kilometri, media, viteza medie și așa mai departe, deci o navigare în meniu. Și partea stângă a volanului avem limitarea de viteză și cruise control, tempomatul, da? Și cam astea sunt comenzile, altceva nu mai avem. Bun, eu zic că o să ne și mișcăm puțin cu mașinuța și o să vorbesc mai departe despre poziția la condus, despre ținuta de drum, despre consumul pe care l-am avut până acum, cum am ajuns la consumul ăsta și vedem ce mai aduc aminte. Da? Asta este joggerul hibrid cu roțile ei din aliaj negre, da, care nu le-am pus sus, dacă a trecut iarna, și o mașinuță frumoasă. Mie îmi place foarte mult culoarea asta. Deci haideți să mergem în interior și să ne punem la drum. Da, cum am spus, am intrat înăuntru și o să ne mișcăm puțin cu el și o să vă mai spun câteva lucruri. Deci ca să plecăm, suntem în modul P, acum în parcare, da? O punem în modul B, brake, sau, da? Vedem acolo pe bord, sau în modul D, drive, da? O să vă explic exact care e faza cu B și cu D-ul ăsta, da? Eu când plec pe loc la viteze mai mici, o pun în modul B, în special în oraș, că avem o regenerare mai puternică, da? Iei piciorul de pe frână,
accelerezi ușor și mașina merge. Pentru cei care n-ați mai condus varianta asta hibridă de la Renault, e chiar super ok. E chiar super ok ca cei care vreți să vă achiziționați o mașină cu o asemenea motorizare, faceți-o cu încredere, pentru că face toți banii. E confortul la condus atât de sporit cu motorizarea asta, încât fără să fiu lipsit de modestie acum, da, nu mai vreau să conduc cu mașina normală. De ce? E mult mai confortabil așa ceva. Da? Modul B face foarte mult, în ideea în care, uite, acum doar am luat piciorul după accelerație și nu am avut nevoie să frânez. Da? Și în același timp, da, se vede și aici pe cameră, și îți reîncarci bateria. Și, bineînțeles, prelungești durata de viață a plăcuților de frână și a discurilor de frână dacă nu le folosești. Asta face special modul brake, modul B. În oraș e de folosit. Da? Pe distanțe scurte. Acum există și, pe de o parte, reversul medaliei la chestia asta, la modul B, la regenerarea asta activă, puternică. Faptul că mașina rulează oarecum înfrânată puțin și atunci automat ai nevoie de ceva mai multă energie ca să o faci să ruleze. Dar sunt plusuri și minusuri. Oricum e foarte bine optimizat. Așa, în rest, climatizarea automată foarte, foarte bună. Am văzut-o inclusiv pe modele mai scumpe din gama Renault, cum ar fi un Scenic, de exemplu, pe Kadjar, de exemplu, aceeași climatizare. Acum, normal că lor le convine să o monteze și aici, pentru că nu mai au costuri de producție pentru a face o linie nouă. O să mergem puțin și pe autostradă cu ea și acolo o să auzim și zgomotul de la trenul de rulare mai puternic. Da, zgomot care este acolo și este destul de puternic. Și o să auzim și motorul, da, atunci când intră în funcțiune, când trebuie să-și facă treaba. În diferite situații, în diferite scenarii este câteodată mai puțin zgomotos, câteodată mai mult zgomotos și chiar foarte zgomotos. Dar asta este, e o mașină normală, relativ ieftină, dacă stăm să ne uităm la configurația asta, motorizare hibridă și 7 locuri, că n-am menționat lucrul ăsta, mașină hibridă cu 7 locuri, nici în momentul de față nu are rival pe piață, asta este. Da. Deci, încă o dată, modul B, modul brake, folosit cu încredere în oraș, pe distanțe scurte, atunci când ai nevoie să frânezi. Te ajută foarte mult, inclusiv la controlul mașinii. Nu o să fie niciodată situația în care ai uitat să frânezi sau trebuie să frânezi brusc. Te ajută foarte mult, da? Ea frânează deja automat. În momentul în care tu nu ai accelerat, ea instant frânează. Acum, rulare pe autostradă, nici într-un caz în modul brake. Eu am condus-o mult timp așa, ca zis că, vezi, Doamne, chiar dacă va fi aglomerație, nu știu ce,
regenerez. No, este total greșit. În modul drive și asta, atenție, putem să facem acum, din mers. Apeși butonul din fața manetei și o dai în modul drive. În momentul în care ai făcut schimbarea asta, se simte automat ca și cum ar scăpa din lanțuri mașina și face așa un zâmbet, se duce mai mult, nu mai este înfrânată. De-aia spuneam că se simte înfrânată atunci când conduce în modul brake. În modul drive, la distanțe lungi pe autostradă, da? Și acum o să rulez la diferite viteze ca să auzim cât de tare e zgomotul de afară, cât de tare e zgomotul motorului și așa mai departe. O să vedem că atunci când suntem pe decelerare, suntem inclusiv la viteze mari în modul electric, EV mode, da? Nu mai menționez faptul că atunci când mergem în oraș cu ea, așa cum spune producătorul de altfel, într-adevăr, 80% din timpul condus în oraș îl conduci în modul electric, pentru că regenerarea e foarte rapidă și până la o viteză de până la 80 km la oră mergi mai mult electric. E super cool, e super fain. Pe autostradă stau lucrurile complet invers, pentru că de la o viteză de rulare de peste 80 de km foarte rar ajungi să conduci în modul electric, mai mult cu motorul termic. Ca și acum, de exemplu, la 120 de km motorul e destul de prezent. În momentul ăsta îmi și încarcă bateria și îmi trimite energie la roți. Deci și mișcă mașina și încarcă bateria. Da, am ieșit după autostradă, cum am spus, modul drive la viteză mare de rulare, pentru că nu are rost să-ți mergi în modul brake, să ții frânată, pentru că atunci automat ai nevoie de mai multă energie ca să o împici către înainte. Acum rulăm iar cu viteză mică, redusă, da, 70. Vedem că rulăm în modul electric, da, și nu mai avem zgomot. Nu mai avem zgomot, că nu se mai aude motorul, doar trenul de rulare, care, cum am spus, da, se aude și ăla, nu pentru că nu ar fi bine insonorizată pe la geamuri, ci podeaua nu este bine insonorizată. Da, acolo s-a făcut treaba de la materialul de antifonar. Asta este. Nu este Mercedes. Dar e super ok. Super ok. Acum, da, iar modul electric. Și acum, de exemplu, o să pun suntem în modul brake, da? Și aici, de exemplu, pot să schimb și să fac lucrul ăsta în modul drive, da? Ca să-mi ruleze mai ușor. Și ce pot să fac și eu fac mai tot timpul, sper să nu fie o problemă pentru cutia asta de viteze, când apar zone în care trebuie să frânez, nu frânez, doar schimbă modul brake, iau piciorul după accelerație și viteza scade constant, da? Fără să folosesc frâna, da? Și după aia dezplăci că trebuie să urc, iar o dau modul drive și ea merge mai ușor în sus. Cum am spus, nu știu dacă modul ăsta de condus ar avea vreun efect dăunător cutiei, angrenajului în sine, dar nu cred. Dar așa, pur și simplu, regenerezi mult mai mult, îți încarci bateria mult mai repede și nu folosești frânele, deci prelungești automat semnificativ durata de viață a frânelor, discul de frâne și plăcuțele de frâne. Și aici normal că iar o dau în modul drive ca să nu am rezistență mare la rulare. Aici se aude motorul, auziți motorul, da? Foarte tare se aude, pentru că urc
aplicăm, el încarcă bateria în același timp în care și îmi dă putere la roți ca mașina să ruleze. Și datorită suprafeței care o am aici pe asfalt, zgomotul de la trenul de rulare este și mai prezent. Acum nu știu cât de bune sunt și cauciucurile astea Continental care le-a pus cei de la Dacia pe modelul ăsta. Asta e, sunt sigur că sunt și cauciucuri mai bune cu un zgomot mai redus la rulare. Dar una peste alta mașina este bună. Legat de consum, eu stau pe un consum acum, după cum bine se vede, de 5,9. Mult timp mă plângeam de consum, mult timp am avut un consum de 6,4% și spuneam că, wow, ce se întâmplă? De ce am consum atât de mare? Bun. Nu m-am uitat cum o conduc, da? Acum stau mai mult în modul eco, da? Mă uit, fac chestia asta cu regenerarea, cu frânarea timp și așa mai departe. Nu mai accelerez ca nebunul atunci când nu am nevoie. Nu conduc într-un mod teribilist. Și atunci chiar dacă am mai spus în alte video, conduc în fiecare zi o distanță de aproximativ 70 de km, din care jumătate sunt kilometri pe autostradă, teoretic consum mai mare, da? Chiar și așa, eu stau pe un consum de 5,9, atât cât pune și producătorul. Consum mix. În oraș, foarte puțin circul, da? Deci, tocmai din cauza asta eu spun că am un consum extrem de bun. Și aici nu folosesc frânele, am pus în modul brake și o las să meargă. Frânează atât de mult încât și aici când cobor eu mai trebuie să accelerez. Da, consumul este super ok. Super ok. La Logi, de exemplu, pe distanța asta care o făceam zilnic, da, alimentam de 4 ori pe lună, deci fiecare săptămână aici alimentez de 2 ori, rar că se trebuie să alimentez 3 ori, depinde ce drumuri extra mai fac și la sfârșit de săptămână. Sunt super mulțumit, n-am ce să spun, 5,9 e foarte bine. Foarte bine. La confort, legat de confort, legat de cum stau eu la volan și de cum mă simt eu ca și șofer, iar nu am de ce să mă plâng, nu te doare spatele, nu stai incomod, ai mai multe posibilități de a regla. E și aici foarte bine făcută mașinuța, te simți bine în ea, chiar dacă, hai să zicem, gurile rele spun, păi dar asta nu e nici combi, nu e nici mașină mică, nu e nici van, nu e nici Docker, nici Logi, nimic cum au fost celelalte, da? E ceva acolo, o combinație între ele, da, într-adevăr, e o combinație între ele, dar este o mașină normală. Este o mașină normală care se conduce lejer. Confortul, încă o dată, confortul dat de angrenajul ăsta hibrid, motorizarea hibrid este super. Deci, oameni buni, nu mai lungim, a fost doar o recapitulare, da, la cei aproximativ 10.000 de kilometri parcurși cu mașina mea. Am avut oarecum câteva mici nemulțumiri de-a lungul timpului, am fost în anumite situații în care am și oferit informații false, nefiind documentat suficient, cum ar fi, de exemplu, și încă o dată îmi cer scuze pe calea asta, mă legam că nu avem setarea luminozității la consola, la display-ul central. Ba da, avem și asta, doar că nu îl avem aici nativ pe interfață, ci trebuie să mergi în setări în meniu și acolo găsești. Mă legam de spațiile de depozitare, da, cum am făcut și eu, poate să facă oricine, să cumpere anumite plase și așa mai departe. Și se rezolvă și asta, legat de porturile USB, și asta se rezolvă, toate se rezolvă. Mașina asta, una peste alta,
Este o mașină bună, o mașină frumoasă și pentru cei care încă nu știți, asta este cheia mașinii. Așa arată. Așa arată. E foarte practică în buzunar. Și ce să vă mai spun? Dacă vreți să mai știți ceva în mod special, scrieți-mi în comentarii. Cum am spus, deja am experiență după 10.000 de kilometri cu mașina asta. Spuneți-mi ce anume, în mod expres, doriți să știți și o să vă răspund în comentarii sau o să fac alt video cu cea mai mare plăcere. Vă mulțumesc că acordați timpul vostru. Haideți să vă rog cu un like, nu uitați. Cei care încă nu ați făcut, dau un subscribe și țineți aproape. Stați cu mine pe canal mai departe și vă doresc tot.